Ei, bine v-am regăsit la un nou episod al canalului meu. Eu sunt Alex. Acum o să încep să filmez mai des pentru că a început vacanța și de-astea. Acum o să fac niște trucuri cu un spinner, fidget spinner, care l-am de ceva vreme și nu știu ce să zic. Îmi cam ies tricurile cu el. Sau nu știu dacă se numesc tricuri. Tricuri știu că sunt alea cu kendama. Nu. Ok. Ceva mai mult e prea ușor asta. Mă rog, așa consider eu că mi iese mereu. Trebuie numai să nu îl miști, să-l controlezi în echilibru. Așa este foarte ușor și o să-ți iasă mereu. O să vă iasă. Dacă vreți să faceți cu spinnerul. Așa, nu pot să-i zic mișcare, una care o fac eu destul de des, pe degetul mijlociu, pe la mare și așa. Sau să încercăm acum ceva mai dificil, nu cred că o să-mi iasă, nu știu. Rotesc spinnerul și o să încerc să-l pun pe cot, să încerc să vedem. Nu iese, să mai încercăm o dată. Wow, a ieșit! Ce tare! Așa, o să fac în continuare și episoade cu altceva, cu kendama, dar nu prea curând, că vreau să mă mai antrenez la ea. Asta să zicem că e un gen de kendama. Așa, o să mă mai antrenez la ea cu kendama. Stai să vă arăt kendama. Nu e de aia. Nu sunt de alea originale. 20 de lei. Așa, și o să vă mai spun în următoarele episoade despre un joc pe care îl joc de ceva vreme, Clash Royale, și sunt destul de sus după părerea mea. Sunt arena 5 spre arena 6, am fost și în arena 6 cu 1802 trofee, dar am derancat în arena 5. Și, nu știu, poate o să fac episoade cu Clash Royale sau alte jocuri. Nu știu, mă mai gândesc. O să filmez în curând și cu kendama când o să mai îmi iasă. O să-mi iasă big cup, small cup, middle cup. Și cam atâta, ce să zic. Dați un like dacă v-a plăcut, abonați-vă, postați și un comentariu dacă vreți și la revedere. O să fac episoade recente, cam la o săptămână jumate, nu știu. Pa!